Hai sus! Ce face Gogo? Tati, ce faci aici? O pulă, o frigace, Nu mă, un ceaun. nu mă, ca Dar nu aici. se vede. O, pancului, ce-ți Gogoș? Și când le miroși rămâna și când te caci ce miros fac. Mie așa mi-a plăcut. Mă n-auzi! Pot să răspund. Da, domnul? Bună ziua, v-a dat pachet? Da, da, mi-a dat pachet. Hai mai repede, imbecilul dracului!